Dragii mei prieteni, tinerețea nu se măsoară în ani, ci în strălucirea din sufletul fiecăruia care se vede prin ochii lui. În sine, îmbătrânirea nu este o sentință, este doar o boală care nu am prevenit-o la timp, dar pe care, când o conștientizăm că ea este o parte pe care noi o cunoaștem din viață, începem să o rescriem, să o vedem cu alți ochi pentru că facem alte lucruri, ca procesele de îmbătrânire să nu se grăbească, ci să mai stagnăm puțin încât să petrecem mai mult timp în această existență. Dar depinde de fiecare cât de mult își iubește acest dar primit, acest templu unde locuim temporar ca să ne învățăm o lecție. Genetica și bagajul nostru celular vine în această viață curat și este influențat de contextul, de condițiile și de reacția pe care omul o are la ceea ce se întâmplă acum în viața lui. Fiecare acum omul reacționează diferit și asta se numește epigenetica, adică modul în care mediul influențează făptura umană. Ei bine, pentru refacerea acestei structuri adeneice, biochimice și biologice, ca să întinerim, mai multe lucruri se pot învăța și practica de către oameni înțelepți. Mai exact ce o să facem în acest eveniment, o să punem mai multe categorii pe care omul le poate înțelege, face, practica, verifica, ca să vadă ce își poate îmbunătăți înăuntrul său. Și o să vorbim despre rolul stresului oxidativ și ce antioxidanți, mai ales fructele de pădure, să luăm ca să nu mai se blocheze și să moară celulele, care e scurtarea și cum facem prelungirea vieții telomerelor și cum acele terminații ale cromozomilor pot să protejeze ADN-ul să nu se altereze. După aia cum scăpăm de bagajul sau de acumularea de toxine în ADN-ul nostru, în celula noastră, în nucleul nostru, încât să ajungem să ne mai curățăm din ceea ce am acumulat. Ce alimente și mai ales ce tehnologie elimină celulele stricate sau celulele toxice din corp, ce rol are postul intermitent asupra inversării îmbătrânirii, ce rol joacă de fapt exercițiile fizice ca și stretching-ul sau gimnastica și ce impact au acestea asupra întineririi, o să vezi și o să descoperi aici. Cum dormim, ce fel dormim, când dormim ca să regenerăm energia celulei și cum ne putem odihni mai profund. Așa că vreau să avansăm și mai mult pentru cine are capacitatea și abilitatea. O să discutăm și despre și o să arătăm de fapt prin multe dovezi științifice cum se poate edita sau interveni și mai ales cu ce asupra ADN-ului uman, acidului dezoxiribonucleic, care are o situație de a-și scrie ca și un aminoacid viața, așa noi putem interveni ca să ne-l ajustăm în beneficiul nostru. Și cum ne putem pregăti fiecare prin diverse instrumente, ca și muzica, ca și un templu, o artă, dar mai ales cum ne putem folosi de inteligența artificială încât să ne creeze poate răspunsuri științifice pe care să le înțelegem și interior la ceea ce înseamnă procesul de îmbătrânire și cât și cum se face procesul de întinerire. După aceea discutăm ce fel de tehnologie se poate folosi acasă pentru regenerarea organelor vitale și ce putem să facem ca să refacem structura energetică a țesuturilor noastre interne. Cum să abordăm situația asta? După o să vedem ce tratamente sunt pentru anti-îmbătrânire disponibile în țara noastră, România, ce fel de suplimente să luăm, cum să ne gătim, mai mult contează decât ce să ne gătim, ce lichide să luăm ca să avem o putere mai mare, să ne îndrăvenim mai mult cu energie și ce spunem în acele lichide, cum se fac acele două etape, una este curățarea celulei și a țesutului și doi este nutriția individualizată pe modul în care omul absorbe și ce absorbe în mediul sau în terenul său intern. O să discutăm și despre acele comunități pe care le-am întâlnit în Sicilia, în Sardinia, în Okinawa, adică acele comunități care sunt în blue zone și care au oameni peste 100 de ani, suficient de mulți încât să fie clar că omul poate atinge destul de mulți ani fără să facă prea multe, doar să nu strice prea multe. Cum integrăm și înțelegem acest concept al vârstei cronologice versus vârsta biologică? Cronologică e aia din buletin, biologică e cum ne simțim, ce parametri are corpul în Body Mass Index, în indicele de masă corporală, încât să arate o cifră mai mică tot timpul decât vârsta cronologică. Asta este direcția acestei experiențe, unde o să avem și mărturii video de la foarte mulți oameni cu ceea ce au făcut ei să ajungă la inversarea vârstei, ce alimente, ce lichide, ce practici au făcut ei
și ce lucruri au fost pentru ei reale încât să aibă o disciplină care să-i facă să își inverseze vârsta. Toate acestea o să fie integrate în acest protocol chimic și biologic al încetinirii îmbătrânirii și al inversării îmbătrânirii, pentru că vrem să îl dezvoltăm în România și dacă accesezi linkul de mai jos o să dai de el, nu doar că o să ai mai mult timp să petreci cu cei dragi, să le spui cât de mult îi iubești, ci prin faptul că tu reușești să practici ceva în plus și să-ți extinzi practic viața, să atingi această tinerețe și să fii un exemplu clar, să ajungi să fii o referință foarte clară și alții în viitor când o să aibă nevoie de practicile tale vor proceda similar cu tine, pentru că tu ai fost, să spun, inițiatorul în a ta comunitate, în a ta familie, încât oamenii se urmeze după aia când tu crești și o să vezi că poți să inspiri pe oameni, poți să motivezi pe oameni doar prin exemplul tău personal, nu prin cuvinte. Așa că dacă prevenirea până acum nu a fost una din armele înțelepciunii tale, atunci în acest protocol vei descoperi care sunt cam toate instrumentele de lucru ca să prevenim și să facem constantă și permanentizată această însușire anti-îmbătrânire, că putem, avem cu ce și nu ne lipsește absolut nimic încât să ajungem aici. Așa că accesați linkul de mai jos și ne vedem acolo. Să-ți fie de bine!